Doamnelor, domnilor, bună seara! A ajuns cu întârziere în Parlament. Bugetul acestui an a intrat în focurile dezbaterilor din comisii și a primit avize pe repede înainte, chiar dacă opoziția a depus sute de amendamente. Coaliția de guvernare a încercat să mențină proiectul în forma aprobată de guvern și să respingă propunerile celorlalte partide. Așa că nu au lipsit nici acuzațiile și nici discuțiile aprinse. Premierul Florin Câțu și-a lăsat miniștrii să-și susțină singur cauza în fața parlamentarilor. Să vedem acum și alte titluri ale ediției. România s-a apropiat astăzi de pragul de 4.000 de infectări într-o singură zi. Este cel mai mare număr de cazuri noi din ultima lună. De astăzi, autoritățile au inclus și focarele în raportarea zilnică, iar specialiștii avertizează că vine valul al treilea al epidemiei. Potrivit Institutului de Sănătate Publică, pe 20 martie, România ar putea înregistra chiar și 9.000 de cazuri. Premierul spune însă că realitatea arată mai bine decât scenariile analizate de specialiști. Liderii europeni discută în regim de videoconferință despre gestionarea crizei COVID în contextul apropierii valului al treilea al pandemiei în majoritatea țărilor europene. Unul dintre subiectele dominante este introducerea unui așa numit pașaport COVID, care ar permite celor vaccinați să călătorească fără restricții în blocul comunii. Aproape 100 de lăutari și cântăreți de muzică de petrecere sunt acuzați că au înșelat statul ca să încaseze ajutoarele în bani acordate artiștilor în timpul pandemiei. Aceștia ar fi fost implicați într-o schemă frauduloasă cu firme fictive și acte false. Toți au dat declarații astăzi în fața polițiștilor, iar unii s-au arătat dispuși să dea bani înapoi. Situație grea pentru zeci de copii și părinții din două sate din Bistrița-Năsăud. Cele două școli în care învață urmează să fie desființate. Asta înseamnă că micuții vor fi nevoiți să facă naveta și cu microbuzul, după ce oricum aveau de coborât dealurile de acasă și până la școala din sat. Părinții se opun cât pot măsurii anunțate pentru că nu vor ca micuții să aibă o viață și mai grea ca până acum. Mii de firme mici și mijlocii afectate de criza sanitară așteaptă de luni bune banii promiși de guvern pentru capital de lucru și pentru investiții. Granturile care trebuiau acordate încă din toamnă ar putea veni însă abia la primăvară. Premierul dă asigurări că plățile vor fi reluate imediat după ce va fi adoptat bugetul. Măsură extremă la uzina Ford din Craiova, afectată de criza mondială a semiconductorilor. Constructorul auto își suspendă producția pentru 8 zile. Totuși, angajații nu vor fi afectați din punct de vedere financiar. Activitatea ar urma să fie reluată pe 10 martie. Primăvara pare că a venit deja în România. A fost atât de cald la soare că puteai sta afară chiar și în tricou în unele locuri. Temperaturile sunt cu peste 15 grade, mai mari decât normalul perioadei, spun meteorologii. De sâmbătă se va răci însă, iar în prima săptămână de mărțișor va fi chiar mai rece decât în mod obișnuit. Incident grav la Timișoara în această după-amiază. O casă aflată într-o curte comună s-a prăbușit parțial. Incident violent într-o benzinărie din Timișoara. O femeie, șofer de taxi, a fost atacată de 2 indivizi pentru că a refuzat să-i transporte cu mașina în condițiile în care bărbații erau băuți. Femeia a fost lovită la cap de unul dintre ei și acum are nevoie de îngrijiri medicale. Suspecții au fost reținuți în scurt timp și duși la audieri. Atenție, urmează imagini și informații care vă pot afecta emoțional. Adi Bărar, fondatorul și solistul trupei Cargo, este internat în stare gravă la Spitalul Județean din Timișoara. În plină criză sanitară, în timp ce alte spitale abia fac față provocărilor pandemiei, Spitalul Municipal din Aiud și-a modernizat complet secția ATI și a reușit să o doteze cu aparatură de ultimă generație, inclusiv stații de oxigen care să facă față solicitărilor momentului. Totul a fost posibil și cu implicarea autorităților locale. Cel mai bătrân florar din Europa trăiește în Arad. 1,5 milion de fire de zambile și lalele înfloresc în această perioadă în serele lui, moștenire de familie. Munca printre flori l-a menținut sănătos, mărturisește bărbatul, care la 6 dimineața se află în seră să vadă cum le-a mers zambilelor peste noapte. Priveliște spectaculoase lângă Cernăuți în Ucraina, lebedele de pe râul Prut au devenit o atracție turistică, iar oamenii vin în fiecare zi să se bucure de priveliște. Un localnic are grijă să le aducă de mâncare păsărilor. Imaginile nu mai au nevoie de vreun comentariu. Mâine vremea se menține frumoasă cu temperaturi ridicate peste cele normale în această perioadă, totuși în unele zone se pot aduna norii. Aflăm detalii imediat. Atât pentru astăzi, după Evremea ta urmează Câștigă România. Eu sunt Teodora Antonescu, ne revedem săptămâna viitoare. Aveți grijă de dumneavoastră și de cei dragi. Vă doresc o seară liniștită, numai bine!